Salut! Știi că te rog un lucru, nu doar să auzi și nu doar să vezi și nu contează ceea ce afli din acest video și știu că ai multe informații la activ. Vreau să testezi prin propria ta experiență practică, prin propria ta înțelegere dacă este așa sau nu. Să-i dăm drumul. Am pentru tine 5 secrete ca să nu ai sau ca să elimini burta. Știu că ai multe păreri de la nutriționiști, de la medici, de la prieteni, de la oameni care știu cum e să fii sănătos și cum e să fii sportiv, vigilent, să ai un corp tânăr, orice vârstă ai avea. Și pentru asta îți mai aduc și eu îți mai încarc un pic bagajul cu alte 5 secrete despre cum să dai jos colacul de aici. Că, să fim serioși, nu prea ne place să avem un colac și să nu ne simțim prea încrezători în noi, să nu ne simțim așa, să stăm un pic, să ne punem haine prea largi sau să nu stăm cu haine mulate sau etc. Fiecare facem diferite trucuri ca să mascăm uneori ceea ce se întâmplă aici în jurul burticii când ea crește. Ca să eliminăm sau ca să nu avem burtă, vă propun 5 lucruri testate, verificate, să vedeți dacă vouă vi se potrivesc. 1. Învață să respiri. Multe probleme fizice se întâmplă la oameni din cauza faptului că ei nu știu să respire corect. Ca să respiri corect, dacă ați observi bebelușii de un an, 2, după aia ei își pierd acest flux de respirație, este în ambele. Este respirația costodiafragmatică sau în diafragmă, cum știi poate de la actori sau de la muzicieni. Aici undeva în zona burticii este diafragma, un puternic mușchi care activează vocea și respirația în piept. Dacă acestea două le poți mișca simultan, încarci cu energie, încarci cu aer burtica și problemele din zona asta, nu mai faci nici burtă și alimentezi cu aer, cu energie, cu vitalitate, cu viață tot ce este în zona asta, adică principalele organe din corp. Dacă înveți niște exerciții de pranayama din yoga sau dacă ești atent la respirația ta, oriunde ești, în orice circumstanță a vieții te afli, wow, cum o să radiezi energie și o să vezi în câteva săptămâni, dacă faci acest exercițiu doar, o să vezi că începe să scadă grăsimea de pe burtă. Un simplu truc, e luat din Orient, însă dă rezultate pentru că e testat și verificat. 2. Elimină grăsimea, elimină carbogazoasele, elimină zahărul, pentru că acestea se digeră foarte greu. Și chiar dacă ai pofte uneori și ție, ce-aș mânca aia, dă-l un pic deoparte dacă știi că deja ai atins un anumit prag de grăsime și nu mai ai nevoie. Ai colesterolul mare, ai probleme cu cardiovascularul, cu imunitarul, cu limfaticul, lasă un pic mai moale. Dacă reușești să elimini un pic din aceste lucruri care nu sunt bune, sunt nocive pentru corpul tău, poți să arzi grăsimea cu reacții chimice naturale, normale, care nu sunt prea promovate nici pe presă. De exemplu, iodul, borul, bicarbonatul de sodiu chiar ajută la eliminarea grăsimilor și o face într-un mod foarte rapid. Iarăși este un aliment, se numește glucomananul, care a fost dat de către Dr. Oz prin 2016 ca principalul aliment prin care poți arde grăsimea grea de pe corp. E o rădăcină naturală care se găsește undeva prin Caraibe, dar se poate comanda și la noi din România. Deci dacă reușești să elimini aceste lucruri din obișnuințele tale culinare, o să vezi că începe să te bucure faptul că elimini din grăsimea de pe burtă. 3. Mănâncă încet. Da, mănâncă încet. Nu te mai grăbi, nu te mai gândi aiurea când mănânci. Nu te mai ține de o grămadă de planuri, de idei, de iluzii, de imaginație când mănânci. Fă o pauză, mănâncă liniștit și nu mai mânca ca un câine, ca o vită când te pui la masă. Mănâncă încet și observă-te când mănânci. Pentru că sunt 6 sisteme, 6 instrumente digestive care intră în calcul tot timpul când tu introduci ceva în guriță, și anume
este mestecatul, e primul proces digestiv, după aia înghițitul, după aia digestia stomacului, după aia digestia intestinului mic, după aia absorpția și la final eliminarea. Iar aceste 6 procese digestive îți iau circa 80% din energia trupului. Dacă tu mănânci foarte rapid și stai cu mintea pe ulei în altă parte, începe să se depună grăsimea, sau dacă ești pe grabă la fel. Așadar, elimină cât de repede poți modul de a te grăbi când stai la masă. Ca să-ți fie și mai eficient, lasă atenția pe alte lucruri și pune atenție doar pe gustul mâncării, doar pe felul cum arată, doar pe miros și bucură-te de acea senzație că stai la masă. 4. Fă mișcare. Bagă mișcare, bagă rachetă, nu mai sta cu fundul mult pe scaun. Elimină timpul pe care stai, 3-4 ori, du-te după aia și fă genoflexiuni, flotări, trage de fiare, dar fă un pic de mișcare, bagă sprinturi, fă ce vrei tu, dar fă mișcare. Pentru că dacă faci un pic de mișcare cât timp ești un pic dolofan sau ai un pic de colac, începi să te reglezi. Un lucru foarte eficient este să stai dimineața, să bagi cardio, să bagi stretching, să bagi poate niște sprinturi, elimină repede. Și în același timp, ca să fii și mai productiv, acum luând-o cât se poate de realistic, mișcarea care nu ajută pe nimeni sau sport care nu ajută pe nimeni este o lipsă de timp, pentru că îți dai doar ție importanță și nu faci ceva productiv către mediul înconjurător. Ca să faci mișcare, ca să bagi rachetă pe modul real, vopsește gardul, sapă o grădină, plantează niște roșii, fă ceva constructiv prin mișcare. 5. Reglează balansul hormonal. Noi avem de multe ori instabilitate hormonală și de aici apar multe disfuncții în corp. Ce e bine de știut este că oamenii mănâncă din două nevoi, și anume nevoia stomacului, nevoia foamei, cum o știm noi, și nevoia nervilor sau nevoia sistemului nervos. Sistemul nervos de multe ori dă impulsuri care nu sunt sănătoase în diferite organe care încep să se îmbolnăvească și apar disfuncțiile fizice. Dacă învățăm să mâncăm doar din nevoia stomacului, atunci nu ne îngrășăm. Dacă mâncăm din obișnuință, din neatenție și din cauza nervilor, că suntem stresați, anxioși, nervoși, atunci acest proces de mâncare adună grăsimea și crește burtica. Ca să fii și mai șmecher, rădăcina de maca este un extraordinar aliment pentru arderea grăsimilor, pentru a avea un corp tânăr, vigilent și pentru a fi capabil să faci tot ce vrei cu corpul tău. Iarăși, dacă bagi 8-10 sprinturi de 30-50 de metri pe săptămână, oriunde poți tu, chiar și în fața biroului poți să ieși să alergi un pic, dar repede, să fie un ritm rapid, scazi și te simți după aia super energic și mental și emoțional și fizic și o să vezi cum elimini sau dai jos burtica. Așadar, dragii mei, aveți 5 secrete, nu le împărtășiți cu nimeni decât după ce le testați voi pe toate, ca să eliminați sau ca să nu ajungeți să aveți burtică și să fiți sănătoși, pentru că aici este un surplus de grăsime care vă ia din vitalitate și vă ia din energia pe care vreți să o dați vieții, familiei și intereselor dumneavoastră. Să fiți sănătoși, rămâneți cu bine!